seara astăzi suntem aici cu Ștefan, cu Desiderus și așa de bun venit pe zi. Că suntem băieți buni. Zici, luăm emote-ul ăsta așa. Bă, ce dans zic. Sau că să am V-Bucks și pentru beta. Avem aici pe ce raritate o fi la anime reală. Puțin ceva. Câte ăsta? Am destule. Am și... Bă, dacă ne pică ăsta, nebunesc aici. Dacă ne pică ăsta, stăm numai cu arme epice. Deci, challenge-ul e simplu. Deci, ce raritate de pic e de pică? Sau vrei ce raritate de schimb? Hai să vedem dacă nu știu mai ieftin. Poate ieftin. Da. Da, construiesc ca ultimul nebun. Dați-mi neapărat un subscribe și mie. 20 de like-uri. Ba da. Nu mai putem video că am făcut o muzică. Deci dacă strângem 20 de like-uri, de ce? Ba da, dacă strângem 20 de like-uri, vom face un episod de mega special. Vom cumpăra... Ce o să facem? Ce? Dar o să se facă rost de Fortnite, știi ce facem, nu? Și că împreună. Da. Și... Sau, deci dacă facem la episodul ăsta 100 de like-uri sau 30 sau 20, așa, mi-a picat ăsta comun. Dar ghiși ce? Avem voie să folosim ce armă o fi până când ne dă armă comună. După aia când ne dă armă comună, hai să vedeți și voi cum construiesc. Că noi jucăm de pe telefon și știți cum e de pe telefon. Și eu am în Naruto, deci să fie... De ce? Bine, dar chiar dacă vin puțin, eu mergeam în care îmi fie... Uite, avem voie, numai arme comune, dar numai una diferită, ok? Ca să nu murim. Am sărit. Așa ce rău. Nu știu ce să zic, adică... Dar dacă era, ce zic, nu chiar, nu? Dacă era episod, era mai bun. Bă, da. Să nu spui titlul sau despre ce detalii, că ei trebuie să se uite la videoclipul. Danger, de ce? La macul.
Are Bă, nu, n-am voie, nu. Nu le vreau pe ăsta, nu băgați de seama. Dar hai să viață. Doar rare i-a picat lui. Doar rare. Hai, voi doar una. Stai, nu, că care e mai puternică. Eu zic că... Eu zic că ăsta care are și mai multe glonțe. Are mai multe gloanțe. Dar... Pe da, dar eu vreau să fiu mai silențios. Nu te omoară să nebunească la câteva... Nu mai pot. Mi-am dat seama, dar am făcut și o misiune. Wow! Adică ușor. Bă, dacă știți muzica aia, tu nu cred că o știi, că e cu prostii. E una de la Jimi Hendrix. Câți abonați are? Nu știu, încă nu mai m-am uitat de mult la el. Tu poți face live-uri? Nu, deocamdată. Bă, să mor tu, aceeași armă de mi-a picat și acolo. Să vedeți și voi ce ghinion are Darius, uitați. Da, ghinion 2020. Că trebuie să-i pică doar armă comună acum, nu? Nu, că nu o să folosesc pe asta. Decât dacă e chiar urgență. O să o folosești doar când găsești... Bă, ce căutăm cu un big aici? Bă, astăzi e pentru că jucăm Fortnite cu... Adică Daria... Pentru tine sunt like-urile, că... Ai văzut... Ai văzut... Oh! Dar ăsta ai văzut un video în care ai avut 21 de comentarii Da. și 14 like-uri. Bă, nu am făcut 15. Nu ai făcut să ne crescut. Bă, dar câte medkituri? Am deja un medkit, 10 bandaje, 2 biguri și 2 miniuri. Deci ăsta e noroc la heal. Nu? Bă, mai găsește și el o comună? Bă, parcă să se rog. Da! Ce păi. M-am obișnuit cu Free Fire. Eu. M-am obișnuit cu Free Fire să stai pe geam. Era mai bine dacă spui că e Fortnite, nu? Tactical o să-l folosesc până când... Da, nu, până când găsesc orice fel. Bă, sunt blestemat de biguri. Să mor eu. Bă, dați-mi comentarii dacă vreau. Asta se pune ca armă? Nu. Chiar ce... Bă, se pune, că dă damage. La care nu dau damage. Bă, da. Nu ce. Hai, spar mai bine construit. Știi tu care tu pe telefon. Darius. Darius. Unde e un chest, mă? Gata. Nu cât de fraier Știu tot. Nu pe acoperiș zic. Nu. Eu zic eu că... Bă, Tony, mai bine fugi decât să mă faci. Că acum sunt foarte multe șanse. Să mor tu.
poate are oameni. Dar dacă cum ar fi să aibă de-aia bună comună? Se poate. Poate că în zonă cum ar fi. De mereu mă duc în jocul. Cred că eu am nu... Te duci în zonă, nu? La foc. Bine că mai rapid ca... Nu mai rapid. Chiar nu. A 3 ore sau 2. Scap. Da, Se să pare fac. că scapă cu viața. Da, pentru că oricum am și etichetat. Nu? Da. Care a rezistat în furtună. Da, știu. Numai în... nu știu ce. Mergem la autoritate. Nu, e foarte greu să câștigi acolo. A murit. Chiar când era... E foarte greu să câștigi. Mi-am luat. Mănânci, Milo. Da, nu e chiar așa de mult. Pe telefon. Îți spun cum tremuram când mi-am dat fix așa. Nu puteam, dacă ridicam... Alo, e cineva acasă? Îți spun că puteam sta două. Aruncă asta că oricum am Și aveam și mâna ruptă. Doar ruptă, nu mai aveam. Dar nici tu când ai văzut că am mâna și alții, dar tu ziceai că parcă... Vai de capul meu. Nu, eu am zis da, că ăsta am murit pe lume. Pa. Bă, tu chiar așa? Da, că ești mai cu frică pe tine. Nu, te rog. Dar nu Unde știi? Păi am mai încercat. Credeam că mă duce... Dacă te duci... Să-i... Zic că... Cum ar fi să mai merg? Mama, că bat în... Uneori mai greșesc. Vine zona de ea, cred. Bă, stai că vine zona pe tine. Dacă ați mai... Cam trebuia să... Hai să rezistăm numai în zonă. Nu, că... Da, bă, că am bandaje aici. Da. Nu te răpide. Dar noroc că ai măcar ceva de mult așa. Te duci să-i nu pe bandaje și așa. Sigur, dacă nu e deschis, e deschis pe bine. Că nebune. Ei, am urmă de asta. Încă nu e deschis? Lasă-mi să mori. E comun. Băi, doar atâtea bandaje. O să sparg cu seiful. Nu, nu posibil. Dacă era posibil, asta am încercat odată. Nu știu de lasă, nu știu să deschide. De ce nu mere? Adică uite și nu. Bă, mai sunt 14 player și eu mai am ăsta și cam... Mor, nu? Nu scap cu viață. Nu știu să fac de așa. Nu știu că sunt cu 10. Dacă eu nu știu, nu o să moară chiar. Cum ar fi, dar să facă miște după ea. Zic cum ar fi. Tare. Nu mai Cât de cât mai. Ba, mai am 10 player.
Bă, m-a apucat ploaia afară. Păi, o să începe să plouă dacă se întâmplă. Bă, du-te la chesturi ca să iei eu. Unde-și chesturile în safe? Ai, în safe? Nu, câte chesturi sunt. Eu zic că să trebuie să fac un post. Acum nu știu să ai. Ia zi unde e zona. Mamă, ce departe. Bă, tu știi cum poți să mor, nu? Da. A fost frumos cât a durat. Ai zis 2 metri că facem, nu? Nu. Nu mor. Deci nu. Omoară-te singur. Așa, a fost frumos cât a durat. Ia uite. 14.000 experiență, ți-am făcut level 42. Nu, mai puțin. Mai am. Mai am puțin și... îi mai joc și eu? Da. Stai puțin cât a durat. După aceea ne vedem în 17 minute. Lasă să dureze mai mult. Să stăm numai un minut. Zicam picărară, zicam picărară, zicam picărară. Nu, să spune Da, și cam și eu. doar rară și epică, doar rară și comună ai. Da, și când o să fac mai mult, așa, mai mulți V-Bucks și mai multe skin-uri, o să facem challenge-uri, ce skin îți pică cu ăla jos, cu armele ăla jos, bine? O să mai facem noi doi. Dacă îl facem, nu. Nu, Mâine, azi, ai Nu. voie să bagi bani? o să am voie. Stai puțin, că poate... Ce bine! Dar am voie ăsta de la începutul meciului, nu? Da, până când îți dă arma aia, ai voie să păstrezi o armă din toate care le Tu ai. ai jucat cu pistolul timp de 24 de ore pentru 50.000 de V-Bucks? Da. Eu chiar da. Tu? Ai spun că nu vine, nu. Doar cu pistol. Și ai voie mechituri. Eu da. Tu nu vrei 50.000 de V-Bucks? Adică eu să mă... Ce-i puțin la picioare? Sau nu este de la pansament. După cum spus, eu nu sunt prea profesionist ca în clipsul ăsta. Mă duc aici. Folosesc degetul ăsta. Deget. Cum ar fi să folosesc degetul înjurării. Știi ce este meu, nu? Aici. Dar eu nu mă supăr dacă cineva nu ia, dar dacă nu suntem împreună. Odată în Eddie, eu jucam cu ei și mi-a luat chestii. Dar nu m-am supărat. M-am dus acolo. Pe ce ai jucat și pe ce ai jucat? Eu jucam pe shoulder. Nu, pe două jucam. Și el unde El. era la tine? Da, nu. El a jucat pe PC? Poți lua asta, nu? Da, ai voie să o folosești tot meci. Să-mi dau niște. Ai voie tot meciul, numai că după aia o să ai doar arma asta, doar o singură armă de ce raritate vrei. Asta? Că Da. asta nu este de... Nu se pune armă. Ce am făcut? Dar Dar nu. nu... Bigul ăla, de N-am nimic. Păi am dat deja, am 50. Big. Cum ar fi să nu mai îmi pică de rău rară. Pică rară. O să... Cum ar fi să-mi pică... Asta vezi că e super rară, cred. Nu e rară. Ce zic? Vezi că nu ești în zonă. Cum ar fi să-mi pică legendară? Evident că scap de ăla. Și după aceea când terminăm, Furcan,
Bă, sincer, eu aș vrea să... Nu, rămâne. Că asta poate da și de la apropiere. Gloanțele sunt într-un fel. Nu trebuie să iau gloanțele. Nu, am dat gloanțele. Bă, o să ai voie să folosești doar o armă, cum ar fi de raritate legendară, de raritate, decât o singură armă de asta o să ai, după aia o să ai numai armă albastră. Cum, dar? Albastră. Poți să scot asta și tot. Stai cu unul aici? Mai jucăm cu tine și... S-a terminat. Dacă vrei poți să te mai plimbi așa că eu mai zici. Vrei mai mult. Nu de asta, că sper să-mi pice realitatea care ți-a picat Ce ție. vrei să spun? Epică sau rară? Sau cum? Eu zic că vrei rară. Sincer. Dacă îți pică Da. epică, va fi mai greu să stai. Epică. Vreau Cum ar fi după aceea? Stai. Îmi pică doar epică. Îmi pică doar epică. Adică te schizi în ce? Epică. Bă, eu vreau să am voie să folosesc câte arme epice vreau, dar dacă vreau pot să folosesc și doar o singură armă de altă raritate. Ia harta ta pe solo. Adică doar Nu știu, dar știu că cred că e posibil. Cred. și să cu cine vrei să joci? Păi! 23 de minute. Destul de mult. Ia, Bine că în telefonul ăsta ai multă memorie. ieri eu cu Eri am făcut unul. Cât ne-a luat să facem acele videoclipuri? Cât? O oră. Eu și cât stau să editez? Nu o să le edităm. Nu, păi eu mai stau să le editez. Da, Cel mai mult stau pe grafică, ca să am grafica bună. Dar nu prea mi iese bine. Cânt, să zicem. Dar tu mai cânti? Să astea? Nu. Eu nu. Aveam un canal special, dar am văzut că nu se abona nimeni. Câți abonați aveai deja? Știu că aveam mulți. Păi dacă 1800 pe acolo. e mult, mă. Puteai să faci live. Puteai să faci live. De la 50 de abonați. Acum cu astea de COVID, acum poți de la 50 de abonați să faci live. Bă, pe canalul meu, dacă nu strângem 1000 de vizionări, în total cu toate videoclipurile. Bă. Pe aici. Că, să știi tu. Și el s-a apucat de... Nu, de... Ca în 2012, nu știu. Dar el scrie acolo că Nu știu de ce am sărit aici. Nu știu de ce am venit la dumneavoastră. Bă, mi-a picat de asta epică, acum am observat. Mi-a picat de asta epică. bă, noroc că poți să mă. De care vreau. Eu nu am ce să folosesc. Știu, pentru că n-am văzut. Am vrut să văd ce zici tu. Cum ar fi Bă, e închis la magazin. Cum ar fi acum? Bă, nu pot, nu mă plâng acum. Cum ar fi? L-am pus pe Facebook, că a vrut odată să ne dă și Facebook. Și ce a zis el? Tu îmi aduci un suc de la magazin. Bă,
Opa! Am o mașină. Știu, mi-am dat seama. Bă! Da, nu știu. Nu mai vorbi de YouTuber, că spui. Unii. Dar voi dacă sunteți YouTuber, sunteți buni. În serios, chiar sunt. Tu ai observat că și un YouTuber. Da, îți dai seama că... Doar că pe locul 3. Așa, Feli are 2 minute. Există am găsit unii cu 3 milioane, am găsit și unii cu 6 milioane. Ai primit un pet. Nu. Ba da, uite, level up acum. Petul lui Petru. Chiar îmi trebuie un big acum. Bă, nu mai postați. Am ajuns în poză fără. Nu știu că nu boți. Mi-am dat seama că au tras cu sniper. Boții trăgea de la 300 de metri. Nu știu. Cu columă de el. Încercăm să facem mesajul. Bă, mă mulțumesc că mi-a dat niște minuri. Mari pistol. Mari pistol. Am zis mari. Că nu, că n-am. Tu știi că poți să-i stai să faci așa? Știu. Dar mai Am 0 puncte pe asta.
Ma! Are... Nu. I-a murit? Nu, pena, nu. Nu știu, nu.